În continuare. Așteptați, vă rog, că trebuie să o încarc. Este singurul C4 electric din România. Nu voi renunța niciodată la mașină termică. Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul nostru, dragi prieteni. Brothers and Cars este aici pentru voi cu prima mașină electrică de pe canal, dar numai puțin, așteptați, vă rog, că trebuie să o încarc. Prima generație de C4 a apărut undeva în 1928 și de atunci și până acum s-au vândut undeva la 12 milioane și 500 de mii de unități. Iar anul trecut avem și prima versiune de C4 electric. În acest moment, această mașină care este lângă mine este singurul C4 electric din România. Cu ce se diferențiază această versiune electrică de un C4 obișnuit? Avem așa, o inserție aici cu albastru E de la electric, evident. În praguri avem la fel o inserție albastră. Avem niște anvelope speciale Michelin E'. Avem o grilă care este închisă total pentru că nu are nevoie de răcire și aceeași inserție o avem și aici în jurul proiectoarelor. Avem lumini full LED, adică lumini de zi, faruri, inclusiv fază lungă și proiectoare LED. De asemenea avem și stopuri cu LED, dar numai poziția și stopul pe frână, deoarece semnalizarea și luminile de marș arier sunt cu halogen și mai avem și sigla EC4 aici pe haion. La acest C4 electric, deflectorul de aici din spoiler nu mai adăpostește nicio evacuare, evident, ci are numai niște ornamente care imită într-un fel evacuările. Per total, designul mașinii este unul foarte frumos, foarte reușit din punctul meu de vedere, un design fluid, un design chiar interesant, aș putea spune. Este o combinație între un hatchback compact și un crossover sau chiar cu anumite influențe de SUV, cum ar fi garda rasol mai ridicată. Din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai frumoase mașini electrice care există acum pe piață. O precizare importantă pe care trebuie să o fac este aceea că în versiunea electrică C4 are același spațiu în portbagaj și același spațiu interior. În portbagaj avem 380 de litri. Deci cumva Citroen a reușit să păstreze spațiul de la versiunea normală cu motor termic. Probabil prin faptul că a dispărut rezervorul de combustibil, dar și roata de rezervă, și bateriile sunt așezate undeva sub podea. Ca spațiu în interior, în C4 electric stai destul de bine, spațiul la picioare este unul mai mult decât suficient, la cap de asemenea este suficient. Problema intervine în momentul în care trebuie să stai trei oameni în spate, deoarece cei din stânga și din dreapta vor fi împinși cumva în exterior, iar aici linia ușii este destul de coborâtă și vei sta cumva sprijinit de marginea asta. Și tot aici, tot din cauza asta, trebuie să fii atent când urci și când cobori, trebuie să-ți ferești capul. În rest, este destul de în regulă. Avem guri de ventilație, avem porturi de încărcare, chiar USB-C și un USB-A normal. Materialele pe ușă, evident că nu sunt la fel de moi ca ușile față, dar totuși avem aici o imitație din piele care este moale, pe cotieră la fel moale. Designul este unul interesant datorită acestei dungi albastre, deci tema de la exterior se păstrează și aici.
Buzunarele de uși sunt suficient de mari, dar nu pentru sticle de capacitate mai mare. Iar bancheta per total este foarte mare și foarte confortabilă, deci probabil că la drum lung nu va fi nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Sub capotă avem desigur un motor electric cu 136 de cai putere și 260 de Nm, asta în modul sport, deoarece în celelalte moduri de condus normal și eco puterea mai scade. Avem un pachet de baterii de 50 de kWh, dar utilizabili sunt numai 46 de kWh. Ca încărcare, se poate încărca de la o priză normală 2.20 sau 2.30. Undeva la 15 ore durează această încărcare de la o priză normală. De asemenea, se poate achiziționa o stație de încărcare pentru acasă care are undeva la 7,5 kWh și în felul ăsta încărcarea completă durează până la 7,5 ore. Sau dacă găsiți pe undeva o stație de încărcare Supercharge, cred că se numește, la 100 de kWh, timpul de încărcare se reduce la 30 de minute de la 0 la 80%. Ca performanțe avem o accelerație de 9,7 secunde până la 100 de km pe oră, iar viteza maximă este de 150 de km pe oră, bineînțeles toate astea în modul sport. Că spuneam mai devreme de modurile de condus, în modul eco avem 82 de cai putere, iar în modul normal 92 de cai putere. Chiar dacă Citroen a renunțat la suspensia pneumatică Hidractiv, au venit cu o altă inovație în materie de suspensie și anume amortizoare progresive. Acestea disipă progresiv energia acumulată atât la comprimare cât și la decomprimare, iar rezultatul obținut este un efect de plutire în momentul în care mașina rulează. Acum vom vedea și cum se conduce acest Citroen C4 electric și în același timp și impresiile proprietarului. Trebuie să vă mărturisesc că aceasta este prima mașină electrică pe care o conduc. Mergem acum pe un drum cu multe denivelări și gropi și este perfect confortabilă, ca să zic așa. Amortizează foarte bine, este absolut silențioasă, direcția este ușoară, răspunsul în accelerație fiind pe modul normal este unul bun, adică nu te ia prin surprindere. Deși suspensia vibrează, ea își face treaba în sensul că pasagerii nu simt mare lucru. Asta înseamnă confortul este la locul lui și la un nivel înalt. Suntem aici cu proprietarul acestui C4 electric, care ne va spune mai multe detalii despre viața cu o mașină electrică. Salutare! Vă salut și eu, îmi pare bine că ne-am găsit în zona asta. O zonă nouă și pentru mine, totuși. Așa este. Spune-mi, te rog, de ce te-ai hotărât să îți cumperi o mașină electrică? În două cuvinte, sunt același pasionat ca și voi, de altfel, de mașini. Mașini cu care am început normal, cu mașini motor termic. Și ideea de electric mi-a venit după, să zic, 2 ani, 3 ani de studiu, de documentație, de vizionări pe YouTube. A fost pur și simplu dintr-o curiozitate, hai să nu mor așa, să fac și un test drive cu o mașină electrică, să văd cum se simte și să vedem dacă găsim defecte sau sunt
foarte ok, cum zice lumea, de viitor. De ce te-ai oprit la Citroen? În primul rând, pentru mine, este foarte frumos. Mie trebuie să-mi placă mașina de afară, nu neapărat înăuntru. Deci trebuie să fie frumoasă pentru mine, de fapt. Și am ales totuși același gust care l-am pentru culori, combinația negru-alb. Am avut noroc să o găsesc la cei de la Eurial Pantelimon București. Niște oameni foarte, foarte drăguți. Și cam asta a fost pe scurt. Un mic test drive cu un Peugeot E 2008, de fapt, la care dragostea de estetic și cum arată o mașină, de fapt, pentru mine premiul cel mare l-a luat acest Citroen EC4. Ok, ce îți place la mașina ta electrică? Îmi place confortul, mai ales pentru oraș. În primul rând am luat-o pentru oraș. Merg destul de mult și mai ales cu traficul din zilele de astăzi. Pentru mine personal mi oferă un confort și o pace. Ce înseamnă pace la mine? Intru odihnit în oraș, să zic că îi merg 2-3 ore, mă întorc mai odihnit. Interesant. E foarte interesant. Pe scurt, asta senzație o am. Economie, îmi cer scuze. În economie pot să zic că încă mai sunt niște stații gratuite. Aș putea, nu știu dacă fac reclamă sau în voie, Penny, Kaufland, niște care am și zis-o și mă repet. E mai oră dacă stai o jumătate de oră sau o oră acolo și carci, e normal să intri la Penny, să cumperi un suc, ceva la familie, flori, ciocolată, pâine, nu știu. Așa mi se pare normal. Nu mă duc și car gratuit și plec. Se întâmplă. Și încă mai există așa ceva. Și de ce nu? Face economie. Mașina e economă și în oraș face o regenerare a bateriei prin opțiunile care le are. Adică frânarea și descelerarea din pedală. Și ajută. Este o glumă, dacă pot să zic. Poți să intri în oraș cu autonomie de 105 km și când ieși ai 120 de km. Da, mașina chiar lucrează, mașina chiar regenerează bine. Știu că bateria are o autonomie de 350 de km dată de producător, care este autonomia reală, la un mers normal, fără să faci economie, fără să mergi băbește, cum se zice la noi. Te întreb, din cât ai mers tu până acum cu ea, 2500 de km, cam care a fost autonomia? Un plin. Tind să cred că asta este și eu tind să cred că am făcut o economie mult mai mare. Adică undeva, ce citesc eu la alte modele, media ar fi undeva și mers în eco 14 kWh la 100 de km. Eu am scos și mă laud, se poate vedea și acolo în bord, 12,6. Nu mă întrebați cum a reușit, dar mașina am luat-o și merg cu ea doar în eco și cu butonul B, ce înseamnă regenerarea bateriei. Deci nu prea mergi în sport? Am mers în sport doar ca să o testez sau să văd ce senzație îmi dă și este supremă. Deci cuplul la sport este suprem. Având în vedere că e foarte grea, are 2 tone mașina, da? Deci are un cuplu senzațional. Da, dar eu n-am luat mașina pentru așa ceva. Adevărul e ăsta, e că nu se simte, adică chiar nu se simte această greutate de 2 tone. Da, trage perfect. La stațiile astea de încărcare de la hipermarket, cu ce viteză? Cu 50 de kW, nu? Cu 50, da, în încărcare rapidă, 50 de kW. Să zic, niciodată n-am descărcat-o sub 20%, vorbesc când sunt în oraș și nu încarc niciodată, s-a întâmplat să încarc peste 80, cam 90, chiar și 95 am încărcat, dar există un fair play, să zicem, la stație, mai vine o mașină electrică sau mai vin 2,
și există o înțelegere între noi verbală. Nu e neapărat cât ai fixat tu să stau o oră, așa, dai voie, pentru 5% aia ca să așa. Bună ziua, am terminat, puteți să băgați dumneavoastră. Paranteză pătrată a făcut aici. Dar în 40 de minute am socotit eu o încarc de la 20 la 80%. Ăsta ar fi timpul, să zicem, dacă poți să spui timp de pierdut. Și acasă, la priza normală, deși am înțeles că trebuie să-ți vină și o stație de încărcare, Exact, nu? da. De 7,5. 7,4 zic 7,4. ei, ce scrie în cartea ei. Da, obiceiul ăsta l-am și eu și zic 7,5, mi se părea Mai rotund. sună mai rotund și mai frumos. Nu știu de unde a ieșit 7,4. Da, eu încarc când am nevoie sau când, în weekend, dacă consider, o încarc la o priză normală de garaj. Da. Dar atenție, trebuie o priză să fie un cablu cât mai bun. Ce înseamnă? Să nu fie cablu în cablu, pentru că atunci pierzi și tensiune și poți să riști, mașina oricum are o protecție, nu arde, nu ia foc, clar. Oprește alimentarea, dar cablul poate să ia foc, scurt și simplu. Cel mai bine e băgat cablu de încărcare mod 2, se numește, care îl primește un client la o mașină electrică în primă fază, cu un capăt care se numește Type 2, da? Și un capăt are un ștecher, nu? Ștecher îi spune. Da. Da. Care îl bagi într-o priză normală, tu zic în garaj sau... Dar ideal ar fi să o bagi în priza legată direct la sursă, nu cablu direct în cablu sau iar cablu. Pentru că risc anumite... Da. Adică direct din tablou asta. Exact. A doua opțiune este să-ți cumperi, să ai, nu știu dacă e scump sau ieftin, un cablu de încărcare Type 2 cu două capete de Cap 2, care anumite stații, deci nu au cablu acesta, au doar priza CCS, Type 2, nu CCS. CCS înseamnă încărcările rapide, în general ele au cablu, stația are un cablu fizic care dai start și o bagi și încărci mașina. Cam asta ar fi cu cablurile. Bun. Ai fost în concediu cu ea, adică la un drum mai lung? Nu, sincer nu. Sunt 2000, nu știu exact, 300? 2500. Dar n-am apucat să ies din raza județului meu. N-am avut ocazia încă. O să fac testul ăsta și a doua mână nu că n-am avut timp, încă nu sunt la curent există aplicația PlugShare, care e extraordinar de frumoasă. Practic acolo avem toate stațiile din Europa, să înțeleg. Și le găsești foarte frumos, foarte simplu, e extraordinar ce au făcut băieții acolo. Încă n-am intrat pe ea să-mi dau seama, hai să fac să-mi iau familia într-un weekend, o voi face, clar asta, până la Brașov și să mă uit. La Brașov am câte stații, unde pot să încarc cu câți bani, cât pe kilometru sau gratuit chiar dacă se poate. Dar o voi face. Până în momentul de astăzi ai avut ceea ce se cheamă range anxiety, pe care o au de obicei proprietarii de mașini electrice, adică anxietatea asta că vor rămâne fără curent în baterie. În traducere românească populară, obsesia de să te tot duci la kilometri acolo, nu? Da. Cât mai am de... Exact. Da, obsesia asta este involuntară. Este involuntară, deci nu știu, pentru mine cred că va exista mereu că te uiți. E bine, eu am și un defect și la celelalte mașini, să zicem, termice. Îmi place să văd ce autonomie am în benzină sau motorină. Același lucru, nu știu dacă e defect doar la mine, dar cred că la mine va rămâne veșnic problema asta, în ghilimele. Să mă uit să văd ce kilometri am acolo, alimentez, încarc. Eu cred că este și pentru cei care conduc mașini electrice nu neapărat o obsesie, este mai degrabă un spirit pentru atenție. Așa este. Pentru că aici ce înseamnă la mașină electrică?
se schimbă puțin gândul, având în vedere autonomiile care sunt mult mai mici ca cele la motoare mașinile cu motor termic, trebuie să fii neapărat conectat cu gândul vis-a-vis la aplicația PlugShare, la stații, la încărcare și unde găsesc loc, pentru că noi ca infrastructură nu stăm chiar foarte, foarte bine. Aici deja, fără să vrei, trebuie să ai o atenție mărită câți kilometri ai la autonomie, unde poți să încarci și eventual să te uiți în aplicație să vezi dacă este loc. Ok, din punctul tău de vedere, merită o mașină electrică în 2021, luând în considerare toate detaliile astea legate de stații de încărcare, autonomie, prețul curentului și așa mai departe? Din punctul meu de vedere, deci dacă ar fi o notă de la 0 la 10, în 2021 aș da o notă de 7. Dar vorbim strict doar de România. Ce se întâmplă? O mașină electrică, dacă o iei, clar trebuie să o iei pentru oraș, pentru nevoile tale. Eventual, să zicem, dacă faci o navetă de maximum 30 de kilometri, și asta vorbim la bateriile care au ajuns acum, să zic, cu autonomie peste 300 de kilometri. Adică nu mai stai chiar așa vis-a-vis de ce vorbeam adineauri, stresat cu ochii în kilometraj, în kilometrajul de la autonomia bateriei. Da, merită. Dar este undeva un 7, hai să-i dau o nota 8 în oraș. La noi este o problemă, dacă vrei să ieși afară, aici se schimbă lucrurile. Trebuie să ai totul foarte planificat. Și îți trebuie foarte multă răbdare. Da. Clar asta. O ultimă întrebare, pentru că știu că mai ai și alte mașini. Da. Poți renunța la mașinile cu motor termic și să ai numai mașini electrice? Eu personal nu. Deci eu personal nu. sigur. Și crede-mă, ca să facem o glumă frumoasă, vreau să mor cu gândul că voi rămâne un șofer clasic, de fapt. De fapt, pentru mine, ce văd și ce simt, mașina electrică, că e ceva nou și pentru mine, este un robot, sau vor fi niște roboți care se vor vrea mașini. Tehnologia asta pe mine mă depășește, de fapt nu prea mă atinge. Nu voi renunța niciodată la mașină tehnică, dar ceea ce au făcut ei cu mașini electrice este wow și bravo lor. Dar nici la asta nu o să renunț, pe scurt. Îmi place să ating toate extremele. Dar ce fac ei în anii ăștia, să zicem, suntem în 2021 și ne așteptăm la chestii mult mai frumoase, mai de durată, e bravo lor. Și eu sunt convins că dacă m-am luat acum o electrică, eventual copilului meu, fiind începător, nu știu, peste câțiva ani, primul sfat, ai spune, hai să încep o mașină electrică. De ce? Este liniștită, îți dă senzația de pace și în continuare poți să testezi limitele tale. Unde? În oraș. Pentru că este o mașină de oraș. Îi mulțumim proprietarului și că a acceptat invitația noastră de a veni și a ne lăsa să ne jucăm cu noua lui achiziție. Și îl așteptăm și să ne aducă și celelalte mașini la test, pentru că mai are niște mașini interesante. Mulțumim. Cu mare plăcere mi-a făcut. M-ați bine dispus și chiar sunteți niște oameni minunați. Mulțumesc și eu. Iată, ne ajung și la finalul acestui test cu Citroen C4 electric. Chiar dacă mașinile electrice sunt încă la început de drum. Dragi prieteni, vă mulțumim pentru că ați rămas alături de noi până la final. Vă invităm în continuare să vă abonați la canalul nostru, să ne dați like și share, să vadă și prietenii. Și până data viitoare, toate cele bune!